Cred că inteligența artificială ne-a cam scăpat puțin de sub control. Disclaimer, acest clip e strict informativ și are ca obiectiv amintirea victimelor, răspândirea de informații care ne pot ajuta în a recunoaște un posibil criminal sau o posibilă situație negativă și conștientizarea publicului ca astfel de situații să nu se mai repete. Primul scam are numele de Îndrăgostită de Elon Musk. Despre schemurile de dragoste sunt multe de spus, pentru că există de când lumea, iar femeile mai în vârstă credeau și încă cred în asta, chiar și fără AI. Destul de recent mi-a apărut pe For You, pe TikTok, clipul unei femei care a postat poza ei, fiind femeie mai în vârstă, și poza iubitului ei, fiind un fotomodel tânăr american. Femeia e româncă și săraca chiar credea că e adevărat. În comentarii, din fericire, v-ați făcut treaba și ați avertizat-o spunându-i că e un scam, adică o escrocherie ca să-i ceară bani și așa mai departe. Acum nu știu cum s-a terminat acea poveste, eu sper că acea femeie nu a trimis bani. Dar acum vă povestesc cum o femeie a fost înșelată cu ajutorul inteligenței artificiale și a trimis $50.000 așa zisului Elon Musk. De parcă Elon Musk ar avea nevoie de banii ei. În fine, în iulie 2023, o femeie din Coreea de Sud primește o cerere de prietenie pe Instagram cu numele de Elon Musk. Ea este o fană a lui Elon Musk și știa despre schemurile de dragoste online. Știa că oricine poate crea un account cu numele de Elon Musk. De ce Elon Musk ar vrea să o contacteze tocmai pe ea? Își făcuse toate aceste întrebări, dar din curiozitate acceptă acea cerere de prietenie. Și dacă într-adevăr e Elon Musk și iar pierde oportunitatea de a discuta cu el? Majoritatea știm să facem diferența dintre un cont fals și un cont real, dar acea femeie e o femeie mai în vârstă care nu știe mult despre cum funcționează rețelele de socializare. Vă amintiți când părinții noștri ne băteau la cap să le arătăm cum funcționează Facebook-ul și apoi ne masacrau cu mesaje și poze de bună ziua și bună noaptea? Ceva de genul și ea. Această femeie acceptă cererea de prietenie și începe să vorbească cu Elon Musk. Bineînțeles că îi face o grămadă de întrebări, iar el, în mod surprinzător, avea răspuns la toate întrebările ei. Probabil răspunsurile lui erau create cu ChatGPT pentru a părea mai educat și mai convingător. La un moment dat, femeia îi spune să dovedească cumva că el chiar este Elon Musk și îi trimite buletinul. Dar nu orice fel de buletin, ci buletinul lui ca cetățean al planetei Marte. Au vorbit și despre munca lui Elon Musk, iar el îi povestea cum și unde intenționa să deschidă noi fabrici Tesla. I-a povestit și despre viața de familie, spunându-i acestei femei că el își duce copiii în vizită în spațiu în fiecare weekend. Eu aici deja mi-am pus mâinile în cap. Cât despre informațiile despre munca, despre noile fabrici Tesla, despre unde călătorea și așa mai departe, criminalul nostru își lua informațiile din ziare și din articolele online, astfel încât, atunci când femeia a făcut cercetări, a descoperit că tot ce îi povestise era adevărat și încet, chiar începuse să creadă că vorbește cu adevăratul Elon Musk. Dar totuși nu îi ieșea din cap o întrebare. De ce tocmai eu? De ce Elon Musk vorbește tocmai cu mine? Adică eu care sunt un nimeni? Așa că l-au întrebat. De ce vorbești tocmai cu mine? Iar Elon Musk i-a răspuns că îi face plăcere ca câteodată să intre în contact cu fanii lui. Un răspuns bun. Dar acest așa zis Elon Musk nu se oprește aici. Decide să facă un pas și mai mare și anume să o sune pe apel video, să facă un video call și în acel video era chiar Elon Musk. Nu glumesc. Nu era Elon Musk, ci un clip în care Elon Musk vorbea cu ea. Îi răspundea la întrebări. Era totul atât de sincronizat. Mișcări, lip sync, adică mișcarea buzelor în timp ce vorbea, era perfectă. Era totul perfect. Femeia acum nu mai avea dubii. Ea vorbea cu adevăratul Elon Musk. În această convorbire, Elon Musk îi spune că s-a îndrăgostit de ea, că o iubește și că vrea să-i facă un cadou prețios. Îi promite că o va ajuta să devină și ea bogată, vorbindu-i despre un nou proiect secret, o oportunitate care i-ar quadruplica investiția.
folosea fraze de tipul "Sunt fericit că fanii mei vor deveni bogați prin mine, cu ajutorul meu", și așa a convins-o să trimită 50.000 de euro într-un cont bancar care aparținea unui angajat al lui Elon Musk din Coreea, care se ocupa de acest nou proiect secret. Atât de secret că nici nu există. Femeia a trimis banii super fericită că în sfârșit viața ei se va schimba și că și ea va deveni o miliardară ca Elon Musk. E inutil să vă zic că asta, bineînțeles că nu s-a întâmplat. După ce a trimis banii, Elon Musk nu i-a mai răspuns la mesaje. A blocat-o pe femeie și a dispărut din viața ei. Acum întrebarea femeii era: cum putea să fie un fake dacă l-a văzut pe apelul video? Răspunsul este tehnologia inteligenței artificiale deepfake. Pentru generațiile mai în vârstă e mai greu să vadă diferențele între un original și un deepfake, în special dacă nu au de-a face zilnic cu astfel de conținut. Sfatul meu pentru persoanele mai în vârstă care cred că își vor găsi dragostea online este: dacă aveți și cea mai mică bănuială că ceva nu e ok, ascultați-vă intuiția, pentru că înseamnă că chiar nu este ok. Și cereți ajutorul tineretului. Dacă tu în acest moment ești o femeie care vede acest clip și în același timp vorbește cu Elon Musk pe Instagram, cere ajutorul tinerilor. Ei știu ce e un fake și ce nu. Ei te pot ajuta. Nu vă fie rușine. E normal să nu vedeți diferența pentru că nu ați crescut ca noi în era tehnologiei. Cereți ajutorul tinerilor. Acum trecem la următoarea crimă făcută cu ajutorul inteligenței artificiale. Pe 16 ianuarie 2024, 3 profesori de la liceul Pickersville au primit un e-mail misterios de la un expeditor necunoscut. Majoritatea oamenilor evită să deschidă astfel de e-mail-uri de la străini, în special cele din spam. Rare ori le deschidem. Dar acest mesaj avea un subiect imposibil de ignorat. Directorul liceului Pickersville, înregistrare tulburătoare. Atașat la e-mail era un fișier audio, iar când profesorii au ascultat înregistrarea, au rămas șocați. Vocea din audio era inconfundibilă, îi aparținea directorului liceului Eric Eisvert. În acea înregistrare audio, directorul făcea comentarii nepotrivite despre persoanele de culoare, despre evrei și menționa numele unor profesori din acel liceu care, în opinia sa, nu ar fi trebuit niciodată angajați. I seriously don't understand why I have to constantly put up with these dumbasses here every day. Between these ungrateful black kids who can't test their way out of a paper bag, or these teachers who don't get it, how hard is it to get these students to meet their grade level expectations? Lawrence and Ravenel should have never been hired. And don't let me get started on DJ. I'm going to drag his black ass out of here one way or another. Bineînțeles că nu a durat mult până când înregistrarea s-a răspândit și curând a fost ascultată și de alți profesori, apoi elevi și apoi părinți. Într-un final, audioul a ajuns pe rețelele de socializare și a devenit viral, fiind distribuit de peste 27.000 de ori și făcând în câteva ore aproape 2 milioane de vizualizări. Districtul școlar a suspendat imediat directorul și a demarat o anchetă în acest caz, dar acest lucru nu a fost suficient pentru a calma spiritele. Elevii declarau că la școală atmosfera era pe zi ce trece din ce în ce mai ostilă și nu se simțeau deloc confortabil. Clipul a ajuns pe biroul unui reporter din Baltimore care a decis să ofere directorului șansa de a comenta și de a spune partea sa a poveștii. Directorul a spus că acea înregistrare e un fals și că, după părerea lui, e un AI. Jurnalista a publicat articolul cu răspunsul directorului, dar cititorii nu păreau convinși deloc că ar fi un fals. Era mult prea perfect acel audio. Acest articol nu a făcut altceva decât să alimenteze reacția oamenilor care credeau că acuzația de falsitate era doar o scuză. În acel moment, poliția locală a început cercetările care s-au conclus în aprilie, când șeful poliției din Baltimore a confirmat că dețin, citez, dovezi concludente că înregistrarea nu era autentică. În sfârșit, adevărul ieșise la iveală. Era un fals făcut cu ajutorul inteligenței artificiale. Dar, din ianuarie până în aprilie, reputația directorului Eisvert fusese deja compromisă complet. Oamenii au distribuit acel audio pe rețelele de socializare fără să se întrebe măcar o secundă dacă e reală.
În prostie, efectiv în prostie au distribuit acel clip. După ce a ieșit la iveală faptul că era un fake, oamenii din acea comunitate au fost interogați și o femeie pe nume Sharon a vorbit timp de câteva minute cum că acel cartier e un cartier cu evrei și că așa ceva nu e ok. Dar a vorbit ca și cum clipul ar fi fost real. După câteva minute i s-a atras atenția asupra faptului că acel audio era un fals, iar răspunsul ei a fost, citez, "Da, am aflat mai târziu că a fost generat de AI, dar eu, oricum, încă sunt supărată pe treaba asta." Supărată pe ceea ce ar fi spus directorul, nu pe AI. Jurnaliștii așa au descoperit că acolo există multe persoane ca Sharon, persoane care chiar dacă după ce le spui că era un fals, ei încă pentru o perioadă se simt trădați și cred că acel fals e real. Voi realizați cât de ușor putem fi manipulați? În acest moment chiar cred că accentul meu ciudat cândva îmi va salva viața, pentru că un AI îmi poate copia vocea, dar nu și accentul. Deci, dacă auziți vocea mea pe undeva fără acest accent ciudat, nu sunt eu, ok? Acum, de ce cineva ar distruge reputația unui director în acest fel? Poliția l-a acuzat pe Dazon Darien, în vârstă de 31 de ani, profesorul de atletism al școlii. El a fost arestat chiar la aeroport pentru că plănuia să zboare în Houston, Texas. Ulterior a ieșit la iveală că acest Darien fusese investigat de către directorul Eisvert pentru că lipseau 2000 de euro din fondurile școlii. Darien, în apărarea lui, a spus că au fost folosiți pentru a plăti un antrenor pentru echipa feminină de fotbal al școlii. Directorul le-a întrebat pe fete despre detaliile acelor antrenamente, le-a întrebat ceva de genul cum merge treaba cu noul antrenor și a rămas șocat când fetele i-au răspuns care antrenor, care antrenamente, că nu facem. Apoi a descoperit că numele așa zisului antrenor de fotbal era colegul de cameră al lui Darien. După această întâmplare, directorul plănuia să nu-i mai reînnoiască contractul de muncă lui Darien. În plus, cei doi se certau și foarte des. Teoria polițiștilor a fost că Darien, creând acea înregistrare fake, spera să-l discrediteze pe director înainte de a putea fi concediat. O răzbunare și în același timp să își salveze cure-ul. Darien s-a folosit de propriile sale experiențe de rasism ca bărbat de culoare, care trăiește în Baltimore, pentru că cel mai mare motiv pentru care oamenii au crezut că audioul este real a fost că se simțea a fi adevărat. Se simțea și în plus, în înregistrare, au fost puse nume reale ai profesorilor. După această întâmplare, directorul s-a mutat de acolo și muncește într-o altă școală și a povestit că deși acum se știe că nu a fost el, că nu e vina lui, totuși, în acel cartier încă se simte ostilitatea oamenilor. În concluzie, aveți grijă ce vedeți, ce ascultați și ce distribuiți pe internet, pentru că nu tot ce strălucește e aur. Acum e timpul să vorbim și despre fake news, adică despre știri false create cu AI. Această povestire e necesară, pentru că mă crucesc ori de câte ori văd că oamenii pun botul la tot ceea ce văd pe internet. În martie 2023 au început să circule pe net o grămadă de fotografii cu un presupus arest al lui Donald Trump. Pentru cei ce și în ziua de astăzi cred că e real, țin neapărat să vă dezamăgesc, dar acel arest a fost un mare fake. Acel arest nu a avut loc niciodată, nu a fost real. Pozele au fost create cu Midjourney și eu am folosit pentru o perioadă Midjourney și vă spun că creează niște fotografii într-adevăr wow. Acele poze au creat atât de mult haos încât Midjourney a banat persoana care a creat acele poze și de asemenea a banat cuvântul Trump. Astăzi, dacă folosești cuvântul Trump într-un prompt pe Midjourney, nu îți mai creează poza. La fel și pozele Corno cu Taylor Swift, postate la începutul anului 2024. Și alea sunt fake. Un alt fake news în 2023 a avut loc în China. Un fals accident al unui tren dintr-un oraș. Nu-mi vine numele acum în cap, în care 9 persoane și-ar fi pierdut viața. Această știre a obținut circa 15.000 de vizualizări și multe persoane s-au alarmat, pentru că persoane din familiile lor erau în acel tren în drum spre muncă, spre școală și acum erau îngrijorate.
A doua zi a ieșit la iveală faptul că știrea era un fake news. China are reguli stricte despre folosirea AI-ului. E o lege scrisă în care orice conținut creat cu AI trebuie neapărat să fie etichetat ca fiind AI, așa cum avem pe TikTok eticheta AI generated, pe care noi nu prea o folosim. Dar în China, dacă publici un clip creat de AI și nu îl etichetezi ca fiind AI, ai încălcat o lege și riști să faci închisoare pentru asta, da? Autoritățile au descoperit acea postare cu accidentul și s-au înfuriat. Și spre deosebire de fake-ul cu Donald Trump, unde făptașul nu a riscat nimic, cel care a creat postarea cu incidentul, un tip pe nume Hong din Gansu, a fost arestat și riscă până la 5 ani de închisoare. Iar aceasta e prima persoană arestată din cauza inteligenței artificiale. Acum vorbim despre cum criminalii folosesc inteligența artificială pentru a distruge familii. Acest tip de crimă are numele de răscumpărare. Vă povestesc despre cazul lui Jennifer De Stefano din Arizona, din America. Într-o vineri din aprilie 2023, Jennifer primește un apel de la un număr necunoscut în jurul orei 17. Pentru ea nu era ciudat că era un număr necunoscut, credea că probabil e vreun telefon de la vreun cabinet medical. Răspunde la telefon, iar la celălalt capăt era fiica pe nume Brianna, de 15 ani, care plângea și urla spunând: "Mamă, mamă, mamă!" În acel moment, fiica lor se afla într-o excursie la schi, așa că Jennifer a presupus că probabil a avut loc vreun incident și s-a rănit și că ar fi sunat-o să o anunțe. Brianna spune: "Mamă, mamă, am încurcat-o." Jennifer răspunde: "Ok, ce s-a întâmplat?" Deodată ea aude o voce de bărbat care urlă la Brianna spunându-i să se întindă și să lase capul pe spate, iar Jennifer, când a auzit, s-a alarmat și a spus că nimic nu ar fi putut să o pregătească pentru răspunsul pe care l-a primit. O voce de bărbat i-a spus așa: "Ascultă aici, o am pe fiica ta. Uite cum o să decurgă lucrurile. Dacă sun la poliție sau pe oricine altcineva, o să îi umplu stomacul de droguri fiicei tale și apoi o să o abandonez în Mexic." Între timp se putea auzi vocea Brianei care plângea și cerea ajutorul. Răpitorii i-au cerut lui Jennifer o răscumpărare de $1.000.000. Ea le-a spus că e enorm de mult și că atâția bani nu are. Atunci răpitorii au scăzut suma la $50.000. În acel moment Jennifer era în vizită la fiica ei mai mare, la Aubrey, și în timp ce vorbea cu răpitorii, a cerut ajutorul fiicei, care a sunat la 911. Au negociat răscumpărarea de la $1.000.000 până la $50.000 și modalitatea de plată până când polițiștii au sosit în casa lui Aubrey. Jennifer De Stefano a spus că i s-a spus că va fi luată într-o dubă albă cu un sac pe cap, astfel încât să nu știe unde merge. Ea a declarat că tipul de la telefon i-a spus: "Dacă nu am toți banii, atunci amândouă veți fi moarte." Polițiștii i-au spus fiicei lui Jennifer, lui Aubrey, că sunt la curent cu escrocheriile făcute cu AI și că asta e o escrocherie. Moment în care Aubrey a reușit să ia legătura cu adevărata Brianna, care a spus că e bine. În acel moment Jennifer s-a prăbușit pe podea și a început să plângă de ușurare. După această întâmplare, ea a depus mărturie în Senatul SUA despre pericolele tehnologiei inteligenței artificiale atunci când ajunge în mâinile infractorilor. A povestit în fața Comisiei Judiciare a Senatului despre teama intensă pe care a simțit-o când a primit acel apel telefonic și orice mamă s-ar panica rău de tot. Vocea fiicei fusese creată cu ajutorul inteligenței artificiale. Dar deși Jennifer a avut noroc pentru că nu era singură, un alt cuplu din Canada nu a avut același noroc. Un cuplu în vârstă din Canada a primit un apel de la cineva care vorbea exact ca fiul lor. Persoana respectivă, așa zisul fiul lor, le-a spus că este în închisoare pentru implicarea într-un accident rutier mortal. Apoi i-a dat telefonul unui avocat care le-a explicat că trebuie să trimită $21.000 pentru onorariile legate necesare eliberării. Îngroziți și disperați să-l ajute, cei doi au trimis banii prin Bitcoin, așa cum li s-a cerut. Însă totul era o înșelătorie. Au aflat adevărul mai târziu, în acea seară, când adevăratul lor fiu i-a sunat. Escrocheriile cu voci generate de inteligența artificială sunt înfricoșătoare, pentru că infractorii au nevoie
efectiv de doar 3 secunde din vocea cuiva pentru a crea un clonaj vocal și pot obține asta cu ușurință dintr-un videoclip de pe YouTube, un podcast sau chiar dintr-o postare pe rețelele sociale. Pentru a vă asigura că nu e o înșelătorie, sfatul meu e să contactați întâi voi copiii pe numerele lor de telefon reale, pe WhatsApp sau pe rețelele de socializare și abia apoi să răspundeți la acel apel. Eu am creat împreună cu fiul meu un fel de cod, un fel de frază secretă, să spun așa, și cum să scriem, cum să ne comportăm în cazul în care ni se întâmplă ceva de genul. Și vă sfătuiesc și pe voi să faceți asta, pentru că AI-ul, pe zi ce trece, se îmbunătățește tot mai mult și pe viitor va fi extrem de greu să observăm diferențele dintre un original și un fake, chiar și pentru tineri. Deja există o grămadă de teorii ale conspirației despre AGI și ISI, adică despre superinteligența artificială, și se zice că un posibil scenariu al sfârșitului lumii ar fi faptul că ISI, superinteligența artificială, ar fi ultima creație inventată de om. Atenție, e doar o teorie, dar e foarte fascinantă și la cât de repede merg treburile cu AI, vom ajunge destul de repede la ISI. Greșeala de 25 de milioane de dolari. În februarie 2024, o companie britanică de inginerie pe nume Arup a fost victima unei escrocherii de 25 de milioane de dolari. Arup are peste 18.000 de angajați în 94 de birouri în întreaga lume și au declarat că de când cu tehnologia AI, escrocheriile au crescut brusc și, deși au reușit în multe ocazii să nu se lase înșelați, de data aceasta, la un astfel de atac nu se așteptau. Fiind o companie cu filiale în întreaga lume, angajații, directorul, proprietarul nu pot vorbi în timp real, ci prin telefoane, e-mail-uri și așa mai departe. De când există escrocheriile făcute cu AI, asta e slăbiciunea cea mai mare ale companiilor mari. Faptul că acele persoane nu se pot vedea și nu pot vorbi în realitate, ci doar prin intermediul tehnologiei. Ce cringe sună treaba asta. Până mai ieri eram fericiți că ne putem vedea pe apel video cu ajutorul tehnologiei, iar astăzi, practic, e mai bine să evităm asta. E gravă situația. În fine, într-o zi din februarie, în 2024, un contabil de la biroul din Hong Kong al companiei Arup a primit un e-mail de la directorul financiar al companiei aflat în Marea Britanie. Inițial, de îndată ce contabilul a citit mesajul, a crezut că este o înșelătorie. E-mailul îi cerea să transfere în secret milioane de dolari din contul companiei către mai multe alte conturi bancare. El nu credea că directorul financiar al companiei ar trimite o cerere atât de ciudată. Cu toate astea, acel e-mail părea totuși legitim, pentru că în mesaj era inclusă și o invitație la un apel video cu directorul, iar el a acceptat acea invitație. Când a început apelul video, a văzut fața directorului și câteva fețe familiare de la biroul din Marea Britanie. Directorul financiar nu a pierdut prea mult timp și a explicat că trebuia transferată urgent o sumă mare de bani și că trebuia să fie o tranzacție secretă. Acesta l-a avertizat pe contabil că dacă nu acționa rapid, compania ar putea avea probleme grave. Toți ceilalți participanți la apel au dat din cap aprobator, ceea ce a făcut ca situația să pară și mai urgentă și mai adevărată. Acum, contabilul, având încredere în ceea ce a văzut și a auzit, a decis să urmeze instrucțiunile. Cu câteva clicuri a transferat 200 de milioane de dolari Hong Kong, echivalentul la aproximativ 25,6 milioane de dolari americani, din contul companiei către 5 conturi bancare diferite din Hong Kong. A făcut acest lucru fără să spună nimănui, pentru că îi se spusese că tranzacția trebuia să fie strict secretă. Ceea ce contabilul nu știa era că directorul financiar cu care vorbise în apelul video nu era real, era un deepfake, un fals făcut cu ajutorul inteligenței artificiale. O săptămână mai târziu, Arup a descoperit că 25 de milioane de dolari dispăruseră din contul lor din Hong Kong. Când l-au întrebat pe contabil de ce a transferat banii,
Acesta a răspuns simplu că directorul financiar îi ordonase să facă asta. Nu a durat mult până când toată lumea și-a dat seama că fuseseră păcăliți, dar atunci era deja prea târziu pentru că banii dispăruseră. Când vestea despre această escrocherie s-a răspândit, oamenii au rămas uimiți. Întrebarea pe care toți și-o puneau era: cum de nu și-a dat seama contabilul că directorul financiar din apelul video era un deepfake? Unele deepfake-uri sunt mult mai realiste decât cred majoritatea oamenilor, mai ales pentru cei care nu sunt la curent cu noile tehnologii. Deepfake-urile nu doar copiază fețe și voci, ci pot imita chiar și gesturile și comportamentul. În acest caz, deepfake-ul era atât de realist încât chiar și contabilul, care vorbise de multe ori cu adevăratul director financiar, nu a putut observa diferența. Celelalte persoane din acel apel video arătau, se mișcau și vorbeau exact ca adevărații săi colegi din Marea Britanie. Următoarea și ultima infracțiune AI din acest clip nu doar că a fost ilegală, ci a și distrus reputația multor femei prin conținut creat cu deepfake. Nu în fiecare zi poliția apare la o școală pentru a aresta un adolescent, dar în iunie 2024 exact asta s-a întâmplat în Melbourne, Australia. În fața colegilor și profesorilor, poliția l-a încătușat pe un elev implicat într-una din cele mai revoltătoare infracțiuni cu AI. Crearea de fotografii explicite folosind fețele a 50 de colege de clasă. Părinții care au văzut imaginile le-au descris ca fiind extrem de grafice. În acest caz, școala a reușit să împiedice răspândirea fotografiilor online. Dar există un alt caz cu o fată pe nume Jody care nu a fost la fel de norocoasă. Fața ei a fost atașată atâtor deepfake-uri explicite încât oamenii au început să creadă că este o actriță pentru adulți. De fapt, ceea ce i s-a întâmplat lui Jody ar putea fi unul din cele mai grave cazuri de deepfake. Jody avea peste 20 de ani când coșmarul său a început, în mai 2020. A primit un mesaj de la un prieten care i-a spus că cineva îi distribuia pozele pe Twitter însoțite de descrieri care sugereau că era o prostituată. În descrierile postărilor era scris că Jody încerca să câștige bani în plus în timpul carantinei. Jody a verificat contul de Twitter care pretindea că era al ei și a realizat că fotografiile erau luate de pe pagina ei de Instagram. Contul respectiv avea și fotografii luate de pe pagina Instagram a prietenei sale, Daisy. Amândouă, determinate să afle cine era responsabil, Jody și Daisy au întocmit o listă cu toți bărbații care le urmăreau pe amândouă pe rețelele sociale. După ce au analizat o listă de aproximativ 50 de bărbați, un nume a ieșit în evidență: fostul iubit al lui Jody. Toți ceilalți urmăritori al lui Jody erau fie prieteni de încredere, fie membri ai familiei. Singura persoană care ar fi vrut să o pună într-o astfel de situație jenantă putea fi doar fostul ei. Furioasă, Jody l-a înfruntat direct, acuzându-l că i-a furat fotografiile și le-a postat pe contul de Twitter, dar fostul a negat acuzațiile și a jurat că nu e el. Jody nu l-a crezut și, deși nu a reușit să-l facă să mărturisească, totuși ea era convinsă că el era vinovatul, așa că l-a blocat pe Instagram. Pentru o vreme, contul de Twitter a încetat să-i mai posteze pozele, iar Jody a crezut că totul s-a terminat, dar s-a înșelat. Câteva luni mai târziu, Jody a primit un e-mail de la un expeditor necunoscut. Subiectul mesajului i-a făcut inima să tresară. Cineva postează poze cu tine online. Mesajul continuă. Îmi pare rău că trebuie să rămân anonim, dar am văzut că cineva postează poze cu tine pe subreddit dubioase. De asemenea, această persoană a întrebat dacă poate crea deepfake-uri pentru adulți cu pozele tale și promite să posteze mai multe fotografii personale cu tine. 6 săptămâni mai târziu, același expeditor anonim i-a trimis din nou un e-mail, de data asta despre deepfake-uri. Mesajul includea un link pentru ca Jody să vadă cum îi erau folosite pozele în conținut explicit fake. În e-mail era și un avertisment. Atenție, conținut sensibil. Acest link conține imagini cu tine modificate. Când Jody a dat click pe link, s-a deschis o pagină plină cu imagini care o înfățișau în impostaze intime, dar niciuna dintre ele nu era reală.
Fața ei fusese adăugată digital pe corpul altcuiva, însă asta nu era cea mai rea parte, să spunem așa. A realizat că fotografiile folosite pentru a face aceste deepfake-uri proveneau din postările recente de pe Instagram. Jodie acum știa că fostul ei nu avea cum să fie responsabil pentru că nu mai avea acces la noile ei poze. Înseamnă că îl acuzase pe nedrept, dar dacă nu era el, atunci cine? Pe măsură ce se uita pe acele poze fake, o fotografie i-a atras atenția. Aceasta nu era o poză pe care o postase online, nu era nicăieri pe rețelele ei sociale. De fapt, era o poză pe care doar o singură persoană în afară de ea o avea. Era o poză cu ea având în fundal King's College, iar această fotografie fusese împărtășită doar cu o singură persoană, cel care apărea alături de ea în fotografie. Cel mai bun prieten al ei, Alex Wolff. Jodie îl cunoștea pe Alex încă din adolescență. Era un prieten loial, cineva pe care te puteai baza. Jodie în acel moment s-a simțit trădată și bineînțeles că l-a raportat pe Alex la poliție, iar acesta a fost arestat. Anchetatorii au descoperit că Alex descărcase imagini cu 15 femei și ceruse ca fețele acestora să fie suprapuse pe corpuri ale unor femei care făceau activități intime, să spunem așa. Ulterior a postat aceste imagini false pe site-uri pentru adulți. Sentința lui Alex a fost de 20 de săptămâni de închisoare cu suspendare și a fost obligat să plătească fiecarei victime 100 de lire sterline. Asta a fost tot pentru astăzi, va urma și partea a doua al acestui clip peste câteva săptămâni, pentru că sunt super curioasă de cum vor merge treburile cu inteligența artificială. Dacă ați fost victima unei astfel de escrocherii, îmi puteți scrie pe Instagram, iar eu povestesc întâmplarea voastră, pentru că, având astfel de exemple concrete, putem învăța de ce anume și cum să ne ferim. Vă doresc o zi bună și ne vedem în următorul clip. Pa, pa!